fainilor și bun venit la un episod de Brawl Stars. Aici o să ne jucăm. Vom face un episod în care noi vom juca, da? Și așa, uite, cristale este de început și aici veți învăța să bateți. Ia uite. Da? Veți și așa le batem. Și fraților, astăzi vă vedeți, vom mai veni voți și pe noi. Astăzi vom juca Brawl Stars, vom arăta cum să joci Brawl Stars. Da, și aici va veni supremul robot 5G. Dacă ați văzut clipul aici, și a zburat. Și am câștigat meciul. Bun. Hop. O să ne trecem numele. Ce nume să ne trecem, băi? Bogdan. Sau tot Bogdan. Bogdan. Stai că mă nu? Bun. Ia puțin joacă. Da, aici ce facem? Nu, filmăm. Bun, mereu în atac. Bun, dai. Bun, dai. Bine! Hop. Ultimată. Bun. Luăm grestematele. Dai. Bun. Stai, se regenerează viața. Fugi. Ultimată. Bun, du-te ia gemuri. Mai are un pic cu lag. Hai un pic să ne regenerăm. Vreau să mergem puțin cu lag pentru că dă-te și nu ca peste. Ce s-o da mă ta să mă-nci, bă? Pita unsă. Dai, mă, bun. Dai. Ia gemurile. Ultimată. Bine. Suntem cei mai buni băieți la Brawl Stars. Du-te, fugi, acum nu te mai bate. Stai ascuns. Nu, stai. O să piardă. Totuși mai ală. Repede, ia gemurile. Cam luat destule, lasă, stai. Bun. Ia-ți, frate, eu și-a câștigat meciul. Cam atât a fost și cu meciul de Brawl Stars. Ne vedem data viitoare. Până data viitoare. Pa! Pa!